Salută lumea proteicea și bine ați venit la un nou video. Astăzi ne vom uita la jocul Mima, un joc creat, dezvoltat și produs în România. Mima, exact cum zice titlul, este o adaptare a jocului Mima. Deci, practic, o să găsiți mecanica de bază a jocului clasic Mima, unde voi veți mima un cuvânt și cu echiperii voștri trebuie să îl ghicească, dar acest joc aduce niște elemente în plus și o să vedem imediat când mergem la masă despre ce este vorba. Jocul este pentru 4 plus jucători. Bineînțeles, trebuie să aveți cel puțin două echipe a câte doi jucători pentru a putea să juca jocul și jocul durează undeva la 45 de minute plus, scrie pe cutie. Asta înseamnă că, bineînțeles, depinde de grupul cu care jucați, cât de repede avansează jocul și o să vedeți imediat despre ce vorbesc când mergem la masă. Cam atât general despre jocul Mima. Haideți să mergem la masă, să vedem despre ce este vorba și apoi ne întoarcem aici cu niște concluzii. Haideți să începem cu pregătirea jocului. Ce trebuie să faceți înainte de a pregăti orice chestie fizică din cadrul jocului pe masă, trebuie să vă formați echipe. Trebuie să formați cel puțin două echipe, dar puteți să formați și trei echipe dacă doriți și fiecare echipe trebuie să aibă cel puțin doi jucători în ea. Deci asta presupune, cum și spuneam la începutul videoului, jocul începe de la 4 jucători. Deci trebuie să aveți cel puțin două echipe a câte doi jucători pentru a putea juca jocul. Dar puteți să faceți trei echipe a câte doi jucători sau de mărimi diferite dacă cumva nu sunteți număr par, sau puteți juca cu trei echipe, cu două echipe, cum vreți voi. Important este ca fiecare echipă să aibă cel puțin doi jucători și să faceți ori două, ori trei echipe. Și apoi, după ce ați creat echipele, veți pregăti masa. Și ce veți face? Veți pune această planșă în mijlocul mesei. Fiecare echipă va lua un pion din acesta și îl va pune la start. Să zicem că noi jucăm cu două echipe și o echipă și-a luat negru și o echipă și-a luat alb. De fapt, hai să nu luăm negru, luăm roșu. Și o echipă și-a luat culoarea albă. Deci jucăm un joc cu care are în componenta lui două echipe. Bun. Deci fiecare, cum v-am zis, am creat echipele, fiecare echipă și-a luat un pion din acesta și l-a pus la start. Apoi ce veți face? Veți lua teancul cu cărți gata scrise. Da? Deci vedeți aici, sunt cărțile acestea care au diferite cuvinte pe diferite niveluri. O să discutăm imediat despre asta. Da? Sunt acestea și mai avem aici foarte multe, le-am lăsat în plasă. Deci este un teanc foarte mare de cărți gata scrise. Eu am luat o părticică ca să pot să exemplific. Și practic amestecați, puteți să le amestecați bineînțeles pe toate, luați o parte de cărți și o puneți pe partea asta sau aici unde vreți voi. Și apoi, după ce ați făcut acest lucru, ce veți face? Fiecare jucător, și asta face parte din pregătirea jocului, fiecare jucător va lua cel puțin o astfel de carte goală, da? Și vedeți că sunt mai multe cărți goale, va lua acest creion care vine în componența jocului și va scrie câte un cuvânt la fiecare nivel. Deci asta face parte din pregătirea jocului. Bineînțeles, dacă vreți, puteți să scrieți și mai multe cuvinte dacă aveți inspirație, dar fiecare jucător trebuie să umple cel puțin o astfel de carte, adică să scrie trei cuvinte. Apoi să spunem că astea sunt fiecare, hai să zicem că jucăm în 4. Nu, hai să zicem că jucăm în mai mulți. Sau cineva a fost mai inspirat, a scris mai... Să spunem că aici toți jucătorii de la masă au scris pe cărțile acestea, da? Vă imaginați că avem scris cu creionul. Aceste cărți se amestecă și se pun pe spațiul acesta de cărți. Deci știm că aici avem cărți inscripționate din start și aici avem teancul cu cărți scrise de către jucătorii care participă acum la partidă. Bun, apoi o să puneți la îndemână clepsidra. Veți pune la îndemână cele două zaruri despre care o să discutăm imediat. Decideți care este prima echipă și care este primul jucător din prima echipă care va mima și jocul este gata să înceapă. Acum, haideți să vedem cum se joacă jocul. Practic, în momentul când este la rând o echipă și jucătorul care trebuie să mimeze în acea rundă va verifica pe ce spațiu se află pionul echipei sale. Deci o să vedeți că pe parcurs avansăm și în momentul când este, cum ziceam, rândul echipei și jucătorul care este la rând să mimeze va verifica pe ce spațiu se află pionul și va face ce zice acel spațiu. Și haideți să le luăm pe rând. Există trei tipuri de spații, negru, roșu și mima și toate sunt puțin diferite, să-i spunem așa. Dacă și start este tot negru. Deci asta înseamnă că în momentul când este un jucător la rând, el verifică. Dacă jetonul echipei sale sau pionul echipei sale se află pe un spațiu negru,
El va trebui să dea cu ambele zaruri, și o să discutăm imediat despre zaruri, și va trebui să ia o carte din tiancul de cărți scrise deja din partea jocului, adică cu cuvinte gata inscripționate. Da? Deci el va extrage o carte, dacă e pe negru, va extrage o carte din aceasta și va face ce zice pe zarul. Și haideți să vedem ce înseamnă zarurile acelea. Dar înainte, haideți să ne uităm la o carte. Toate cărțile au structura asta, au trei cuvinte pe ele și sunt de categorie verde, galben și roșu, ce practic este mai ușor, mai greu și foarte greu de mimat. Și atunci, practic, ce fac aceste zaruri? Există acest zar care are 2 de 1, 2 de 2 și 2 de 3, care, practic, vă va indica care din cuvintele de pe cartea extrasă va trebui să o mimați. Da? Deci, jucătorul, da, care este la rând, se uită pe ce spațiu este. Noi acum dăm exemplu de negru. Dacă e pe negru, extrage o carte de aici, numai el se uită la ea, bineînțeles, cu echipierii n-au voie să o vadă, și aruncă cu zarurile. Cum spuneam, în cazul acesta a picat 3, deci eu, să zicem că sunt jucătorul, va trebui să mimez ecuație. Dar pe lângă asta mai există acest zar care spune ce ai voie sau n-ai voie să faci. Și haideți să ne uităm la elemente. Sunt 3 de mima, să vedem dacă le găsim, da, 1, 2, 3. Sunt 3 de mima pe acest zar care practic spune pur și simplu mimezi în mod normal. Exact așa cum se joacă jocul, adică poți să stai în orice poziție, nu ai voie să vorbești și nu ai voie să arăți spre obiecte din cameră și trebuie să-ți folosești mâinile, picioarele și așa mai departe pentru a mima cuvântul respectiv ca cu echipierii să ghicească. Da, mai există însă încă 3 elemente. Mai există acest element cu degetul care arată, care practic vei mima, dar în același timp îți este permis să arăți cu degetul spre obiecte din cameră care să te ajute. Mai există acest scaun care presupune să stai pe scaun. Deci nu ai voie să stai în picioare sau în orice altă poziție vrei tu. Ești obligat să stai pe un scaun și să mimezi cuvântul tău de acolo. Și fiind pe scaun, ca și la mima normală, nu ai voie să arăți spre obiecte din cameră și nu ai voie să vorbești. Și apoi mai există această gură care, practic, dacă o dați, nu va trebui să mimați, bine, dacă vreți să gesticulați, puteți, dar dacă dați această parte a zarului, veți putea descrie cuvântul care l-ați aruncat. Deci dacă, de exemplu, era rândul meu și noi suntem roșu, dar suntem pe negru, am extras o carte de aici și am dat 3 și gura respectivă, deci va trebui să descriu în cuvinte cuvântul de la numărul 3. Da? Deci asta ar fi dacă în momentul când un jucător este la rând, va trebui să mimeze și se află pe un spațiu negru. Dacă jucătorul sau dacă pionul echipei, când un jucător este la rând, va fi pe spațiul roșu, asta înseamnă că acel jucător nu va mai trebui să arunce cu zarul cu numărul, fiindcă va mima sigur cartea adică cuvântul roșu de pe cartea extrasă. Da? Deci să zicem că eu am mimat mai înainte această carte se decartează și următorul jucător care este la rând va extrage altă carte, să spunem că era pe un spațiu roșu, el va arunca doar cu acest zar, care zice mima, deci va mima normal, fără să folosească cuvinte și să arate spre obiecte și va mima neapărat 3. De ce? Fiindcă să spunem că face parte din echipa albă, se afla pe spațiul roșu. Deci dacă încep tura, când e rândul tău pe spațiul roșu, va trebui neapărat să mimezi cel mai dificil cuvânt și vei arunca doar cu zarul acesta care îți spune cum vei mima. Bun. Dar și la roșu veți extrage cărți tot din pachetul de cărți predefinite. Și apoi, dacă cumva începeți tura pe spațiul mima, ce veți face? Veți da iarăși cu ambele zaruri, exact ca și cum ați fi pe negru și exact aceleași reguli se aplică, cum am discutat despre zaruri, numai că veți extrage o carte din cărțile scrise de către jucătorii care participă la joc. Bine, eu am aici o carte albă, dar vă imaginați că sunt 3 cuvinte scrise aici. Deci, practic, astea sunt cele 3 spații de pe care puteți pleca pe parcursul jocului, de pe care puteți pleca, deci care vă dă
indicii cum veți mima în tura respectivă sau respectiv jucătorul care este la rând. Deci, încă o dată pe scurt, verificați când vă începe tura, pe ce spațiu negru, roșu sau mima sunteți, ca să știți exact ce și cum trebuie să mimați. Dacă începeți pe negru, dați cu ambele zaruri și faceți ce zic zarurile. Dacă sunteți pe roșu, dați doar cu zarul acesta, fiindcă știți că veți mima numărul 3. Și dacă sunteți pe mima, dați cu ambele zaruri, dar trageți cărți din pachetul de cărți scrise de către jucătorii de la masă. Bineînțeles, toate acestea se întâmplă sub presiunea timpului. Deci în momentul când un jucător începe să mimeze, începe să descrie în caz că a dat pe partea cu gura pe zar, clepsidra se va întoarce. Jucătorii poate să ghicească, coechipierii săi poate să ghicească, bineînțeles, atâta timp până când clepsidra se termină, și dacă clepsidra se termină, atunci practic cuvântul nu s-a ghicit. Sau dacă jucătorii ghicesc, coechipierii ghicesc și clepsidra încă mai curge, iarăși este bine. Deci, practic, astea sunt cele două modalități de a se termina o tură. Se termină timpul și coechipierii n-au ghicit sau, respectiv, coechipierii ghicesc. Și atunci vă întrebați, da, bine, dar cum avansăm noi pe acest drum? Acest lucru se întâmplă cum urmează. În momentul când mimați sau descrieți, sau în funcție de ce ați dat pe zarul, dacă aveți de mimat sau descris sau așa mai departe un cuvânt de la verde, atunci se întâmplă următoarele lucruri. Dacă fiindcă ele sunt cele verzi, sunt cele mai ușoare de la 1. Dacă coechipierii tăi ghicesc cuvântul care tu îl mimezi, veți face un pas în față. Să zicem că noi suntem alb. Dacă nu ghicesc, veți face un pas înapoi. Acum, în caz că suntem pe start, veți sta pe loc, dar să zicem că ați fi aici. Un coechipier al vostru, din echipa voastră, mimează un cuvânt verde. Dacă îl ghiciți, veți face un pas în față. Dacă nu îl ghiciți, veți fi penalizați cu un pas în spate, având în vedere că a fost un cuvânt ușor care trebuia să îl ghiciți. Acum eu tot mai vă arăt niște cărți ca să vedeți puțin ce cuvinte sunt, ca să nu trecem, să zicem, prin toate, că ar fi ceva grămadă prin care să trecem să vedeți toate cuvintele, dar important e cuvintele să fie o surpriză, nu să vedeți prea multe. Bun. Acum, haideți să mergem mai departe. Dacă cumva aveți de mimat sau de descris un cuvânt de nivel 2 sau galben, deci puțin mai dificil, presupunem că tot albi suntem, dacă răspundeți corect, respectiv echipa voastră ghicește cuvântul galben, iarăși faceți un pas în față, dar dacă nu ghiciți cuvântul galben, rămâneți pe loc. Deci asta este practic diferența între verde și galben. Dacă ghiciți, faceți tot un pas la amândouă, dar dacă nu ghiciți, la verde sunteți penalizați cu un pas înapoi, la galben nu sunteți penalizați, rămâneți pe loc. Iar dacă descrieți am zis că la fiecare exemplu mai tragem o carte, ca să mai vedeți niște cuvinte. Dacă vorbim de roșu, adică de cel mai greu, dacă echipa voastră ghicește cuvântul mimat sau descris, să spunem așa, atunci faceți doi pași înainte, pionul echipei voastre face doi pași înainte, dacă răspundeți greșit, iarăși stați pe loc. Deci, practic, asta este diferența. Faceți un pas înainte, un pas înainte, doi pași înainte dacă ghiciți, un pas înapoi, stați pe loc dacă nu ghiciți. Și mai este un element în joc, dacă cumva vine un pion a unei echipe și cade exact acolo unde este pionul unei echipe adverse, va trimite acel pion un spațiu înapoi. Și tot așa se joacă jucătorii din diferitele echipe, vor mima sau descrie, dacă dau vor descrie echipelor lor diferitele cuvinte care le extrag și pionii echipelor vor avansa pe acest drum. Iar echipa care ajunge prima la final câștigă jocul. Acum, că ați văzut despre ce este vorba în jocul Mima, aștept întrebările și părerile voastre mai jos în comentarii. Din punctul meu de vedere, este o adaptare interesantă a jocului Mima, fiindcă știți foarte bine, jocul Mima era partea aceea de primiți un cuvânt, îl mimați și coechipierii voștri trebuie să îl ghicească. Aici, practic, jocul Mima care îl vedeți aici aduce niște elemente în plus. Aduce planșa care depinde unde începeți tura, va trebui să mimați poate dintr-o altă grămadă sau mimați
piață cel mai greu ca dificultate dacă sunteți de pe cartonașul extras, sau chiar aveți posibilitatea să dați cu zarurile și norocul vă dictează în ce fel veți mima, sau poate chiar descrie cuvântul și care categorie o să trebuiască să sau cuvântul din care categorie va trebui să îl mimați respectiv descrieți. Deci foarte, foarte interesant, să spunem așa, cum a dezvoltatorul jocului a adus niște elemente în plus în jocul Mima, a adus o planșă, a adus acel element interesant de a îți crea niște cărți. Și da, mai am văzut diferite jocuri care au, ok, ai niște cărți goale care poți să le scrii, da? Sau poți să scrii cuvintele tale acolo. Aici, practic, face parte din joc. Deci în momentul când pregătiți jocul, cum am povestit, va trebui să fiecare jucător să scrie cel puțin 3 cuvinte pe un cartonaș, la verde, galben și roșu. Deci, practic, acele cărți scrise de către jucătorii care participă la joc sunt un element al jocului, da? Este în altă grămadă. Practic, când picați sau plecați sau sunteți pe spațiul Mima de pe planșă, va trebui să extrageți unul din cartonașele care sunt cu cuvintele care le-au scris jucătorii de la masă. Deci foarte interesant, practic, oricum există un pachet foarte mare, de, cum ați văzut, foarte mare de cărți, deci jocul are rejucabilitate, având în vedere că sunt foarte multe cărți și pe fiecare carte sunt 3 cuvinte diferite. Dar pe lângă asta, mai aduce și acel element de rejucabilitate, faptul că de fiecare dată când jucați într-un grup, fiecare jucător va scrie cuvinte care se vor, sau cărți, care se vor folosi în partida respectivă. Deci, practic, într-un fel, creați și voi o părticică din jocul care îl jucați. Și mi se pare o chestie interesantă care, practic, îți dă această posibilitate să ai aportul tău și la crearea, cum ar veni, a jocului. Dar, în mare, discutăm, cum spuneam, despre o adaptare a jocului Mima. Ați observat ca și element principal este mecanica de a mima lucruri. Poți să mimezi de pe scaun dacă îți pică, sau poți să arăți către obiecte din camere sau nu, dar, în principiu, vei mima. Există, într-adevăr, pe zar și elementul de descriere, dar asta doar dacă dai cu zarul. Dar, în principiu, mecanica de bază este Mima, cu elementele în plus despre care spuneam, care aduc niște chestii interesante în joc. Cam atât despre Mima. Mulțumesc tuturor care mă susțineți, care mă urmăriți. Nu uitați, dați un subscribe aici și un follow la pagina ProtiPlays pe Facebook, să fiți la curent cu tot ce se întâmplă în cadrul ProtiPlays. Mai jos și link către pagina de Patreon. Dacă vreți să faceți parte din echipa de Patreon, acolo aveți diferite beneficii, aruncați o privire. Cam atât, seară faină și ne vedem cu video următor. Ciao, ciao!